Salutare și bun venit la un nou episod de Clash Royale pe canalul Game Over. În episodul de azi vom începe cu meciurile la un arenă și haideți să începem cu un meci de 1v1, după care vom încerca și un 2v2, iar la final vom mai upgrada niște cărți. Începem cu Tesla, punem în centru, stăm Sparky-ul pe racheta pe Sparky. Bun, și pornim cu un mic avantaj. Avem un avantaj de 600 de hit points pe partea stângă. Așteptăm să ajungă cu Witch-ul pe pod și vom pune Valkyria pe el. Spunem Valkyria aici. Spunem și Mini Pekka. Dăm aici un Zap. Da, și rămâne în viață Mini Pekka. Da, nu mai reușește mare lucru. Punem acum arcașele. Ok, scăpăm aici de Valkyria. Și începem un nou push cu Hogu pe partea stângă. Să vedem dacă reușim să-i dăm un singur hit acolo. Spunem Valkyria aici, în centru. Da, și ne rupe cu eliții, să punem Mini Pekka rapid. Da, vom pierde turnul din... Da, mai rămânem cu foarte puțin la viață, pe turnul din stânga. Hai să vedem ce reușim în acest push. Am aici un friz. Cam târziu vine frizul. Va fi greu. Să vedem cum ne apărăm de acest switch. Am pierdut acolo și 4 elixir cu frizul. Da, ieșim binișor din acest atac. Și o să încercăm un... No. Și dat un hog cu pri-racheta. Mă gândeam că poate îi prindem elit barbarii. Punem Tesla. Trimitem Mini Pekka și Valkyria. Aștept să pună și Elite Barbarii. Dăm frizul pe... Suntem aici, reușit să scoatem turnul din stânga. Excelent. Să mutăm jocul pe partea dreaptă acum. Nu ne facem probleme prea mari. Partea stângă, totuși a pus Mega Knight-ul, dar îl vom rupe pe partea stângă cu Mini Pekka. Da, încă un hit. Nu reușește ultimul hit. Și nu cred că este suficient racheta în acest moment. Are nevoie de două zepuri. Suntem Hogul. Și cu racheta reușim să-i doborâm turnul din partea dreaptă și obținem victoria. Și haideți să continuăm cu un meci de 2v2 în arenă. Ok, o să începem cu Tesla din centru. Am putea să dăm o rachetă pe acel Furnace. Acolo de Ghost. Trimitem acum să mai punem o Valkyria. S-a pus acolo pe camare și s-ar putea să avem probleme. Da, ne scoate și Magic Archer-ul.
Bun, scăpăm de pe camare. Trimitem hog-ul aici. Împreună cu acel Fire Spirit. Și reușim un singur hit. Ok, ar trebui să dăm un freeze aici pe cele două trupe. Și ne luăm ceva damage pe turn. O să trimitem acum o mini P.E.K.K.A. împreună cu Valkyra. Vedem aici scăpăm de... nu scăpăm încă de... Dăm un zap. Și reușesc să rămân în viață. Trei trupe. Facem și Magic Archer-ul. Vom trimite... Tesla. Încercăm un push puternic pe partea dreaptă. Trimitem aici și cașele. Hai să dăm un zap. Bun, îi doborâm turnul din dreapta și suntem din nou în cărți. Avem din nou șanse la câștigarea acestui match. Spune Valkyra aici. Vedem un atac pe partea stângă cu hog-ul. Da, și aproape pierdem turnul din stânga. Nu cred că vom mai reuși victoria. Am mai rămas doar 5 secunde din acest match. Da, și din păcate avem o înfrângere. Dar asta e, nu avem ce să facem. Mergem mai departe. Hai să mai dăm totuși un match, să avem și o victorie la 2v2. Bun, începem din nou cu Tesla. Sau hai să încercăm un pre-rocket aici. Bun, am prins o Valkyra. Din păcate ne-a tras hog-ul pe turn, dar... Ok, dăm un log aici. N-ajunge la prințesă. Scăpăm acolo de prințesă. Bun, punem Valkyra. Vedem Baby Dragon-ul. Tragem Valkyra, dar reușim să le eliminăm cu turnul. Să punem marcașele. Mega Knight-ul. Da, și a trecut deja primul minut din match. Avem un avantaj micuț, dar important e că îl avem. Stăm freeze-ul aici. Ajunge... pe turn hog-ul. Ok. Da, scăpăm de Knight. Și trimite din nou hog-ul. Se va duce din păcate pe Bomb Tower. Ok, scăpăm acolo de prințesă. Spunem... așteptăm să vedem ce va face el. Avem Tesla pregătit aici. Sau poate mini P.E.K.K.A. Punem Valkyra. Da, și aproape am scos turnul din stânga. Trimitem acum mini P.E.K.K.A. Hai, se pare că deja a renunțat la match. Dăm și un freeze. Și probabil va fi un trick round.
Bun, mai departe, haideți să deschidem chesturile. Avem aici un golden crate. Încă unul aici pe care îl vom deschide cu chest key. Și haideți să vedem, avem 11.391 de gold. Putem deja maxa o carte și vom maxa Firecracker-ul, să folosim wildcard-uri, 95 avem nevoie, 5.000 din 5.000 și putem să maxăm acest Firecracker. Bun, mai departe, să mergem la Sudden Dead Challenge și vom deschide bonus reward-ul, plătim cele 500 de gemuri și haideți să vedem. Avem o legendară, un legendary chest de fapt, în care găsim un Ice Wizard. Mergem mai departe, avem 10.000 de gold, avem un legendary token, avem un epic chest în care avem două tornado, electro giant, avem lightning, baby dragon. Bun, din nou 10.000 de gold, avem un 3 token epic. Un giant chest cu 3300 de gold, avem o wildcard-uri, epice, un execuționer și cam atât. Din nou 10.000 de gold, avem încă un token rar și cel mai șmecher chest din joc. Hai să vedem ce găsim în el. 4600 de gold, wildcard-uri, rare, comune, epice, avem și un wildcard legendar. Bun, să luăm wizard-ul aici. Să luăm amândouă le-aș vrea. Hai să luăm Goblin Hunt-ul. Am văzut că nu prea le poți folosi la level 13 dacă e oponent de level 14. O să luăm Mega Knight-ul, Mega Minion-ul. Tesla deja e maxată. O să luăm Cannon-ul. Aici vom lua Lightning-ul și primim ceva extra gold. Și avem 3 legendare în acest chest. Wow. Hai să luăm bandita. Ok, și avem un nou erou, un nou campion. Și bineînțeles vom lua Magic Queen-ul, sau cum se numește, Archer Queen-ul. Și astfel vom avea toți campionii în deck disponibil. Bun, și încă 10.000 de gold. Ok. 61.000 de gold am strâns, dar nu sunt suficient pentru a maxa încă o carte. Dar mai important decât asta este că reușim să găsim și cel de-al treilea campion, Archer Queen-ul, pe care ne lipsea din deck. Bun, mai avem 10.000 de star points pe care îi vom folosi. Haideți să vedem ce să maxăm noi, ce să golduim noi cu acești star points. Și să mergem pe o carte pe care o folosim destul de des. Hai să vedem ce găsim pe aici. Da, ar fi o idee. Vedem cum arată. Da, haideți să mergem cu Goblin Giant-ul. Facem Star 2. Și cam atât cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!